salutare și bine v-am regăsit. Bă, nu știu ce să zic, că bine v-am regăsit sau că... Acum am aflat și eu despre situația asta care circulă prin România de vreo câteva zile. Despre ce a spus Colo pe un live. Ok. Bă, credeți-mă că nu am niciun moment de ăsta de... Cum să spun? Bă, parcă nu știu cum să mă exprim. Bă, Colo, fii atent, frate. Bă, frate, nu poți să spui că tu ai glumit pe chestia respectivă. Nu poți să spui așa ceva. Bă, omule, uite, 849.000 de abonați. 850.000 de abonați aproape. Gândește-te puțin, Alexandrule, că abonații ăștia sunt copii mulți. Majoritatea sunt foarte mici copii. Pe platforma asta a YouTube-ului găsești foarte, foarte mulți copii. Și tu spui despre fete că le-ai abuzat, că le-ai violat sau alte chestii de genul ăsta. Bă, gândește-te, frate, nu te-am cunoscut personal. Nu vreau să te cunosc personal pentru că nu vreau să am tangențe cu oameni de-ăștia. Nu vreau. Dar, bro, te rog eu, nu mai glumi așa dacă tu spui că a fost o glumă sau nu mai spune. Nu mai spune ce ai spus vreodată în viața ta, mai ales pe YouTube. Bă, nu spui chestia asta nici în viața reală, nu trebuie să o spui. Mai ales pe YouTube unde te urmăresc foarte, foarte mulți oameni. Copii, de fapt. Că ăștia se uită la tine. Copiii. Fetele alea de 14-15 ani care tu spui că le-ai dat picioare în gură, că le-ai scuipat, că le-ai abuzat și alte căcaturi. Băi, omule, trezește-te. Am văzut o mică părticică în video ăsta al tău în care îți cer scuze și spui că a fost umor negru. Așa ceva nu se face. Gândește-te că te urmăresc copiii. Nu poți să-i lași nici comentariu că sunt dezactivate. Gândește-te că te urmăresc copii. 1% din 850.000 de abonați. Dacă 1, 2, 3, 4. Bă, nu zic de un număr mare. Zic de 1, 2 și 1 din abonații tăi dacă ar face ceea ce ai spus tu. Că poate ei sunt influențați. Asta este viața. Mulți copii se influențează din ceea ce văd pe YouTube. Oamenilor, treziți-vă! Treziți-vă! Pentru că copiii de astăzi sunt viitorul de mâine al țării. Uite, este 12 noaptea, 12 fix noaptea. Treziți-vă! Nu dormiți! Treziți-vă! Nu mai spuneți chestii de genul ăsta pe YouTube, că nu știu ce aș face voi fetelor minore. Este instigare. Tu poți manipula copii, să o spunem așa între ghilimele. Adică în ce sens? Fără ca copilul să știe. Tu spui, bă, că uite, eu aș face aia. Și poate că 1, 2, 3 din abonații tăi chiar o să facă chestia aia. O să avem o țară de oameni distruși din cauza ăstora care fac YouTube și spun pe YouTube tot felul de prostii. Bă, nu mai faceți chestia asta. Gândiți-vă că vă urmăresc copii, oameni buni, gândiți-vă că vă urmăresc copii și copiii ăștia pot să facă nu știu ce prostie din cauza voastră. Vă rog eu frumos, terminați odată cu prostia asta. Ești un om adult, Alexandrule, Colo, cum vrei să ți se spune, ești un om adult. Spui să nu se ia lumea despre tine când tu spui că credeți-mă că ai faci. Bă, tu ești sănătos la cap. Bă, eu vă spun o chestie. Treziți-vă cu picioarele pe pământ. Nu vă mai lăsați prostiți de toată lumea și încetați
să faceți prostii de genul ăsta. Pentru că în ritmul ăsta o să avem niște copii vai și amar. Pentru că copiii ce văd pe YouTube, la televizor, majoritatea cam aia fac într-un procent micuț. Dar și procentul ăla mic. Dar o să o facă. Și când o să o facă, e rău. Gândiți, bă, eu n-am auzit nici pe stradă, mă, pe la mine. Sau nici prin cartierul meu, sau pe niciunde, mă. Oameni, mă, care poate că oamenii au fost și la pușcărie, au fost și așa. Au poate și alte probleme. Eu n-am auzit în viața mea oamenii ăștia cu problemele ăștia să spună ceea ce ai spus tu, om normal, dacă tu asta te consideri, om normal. Deci, bro, părerea mea e că e degeaba ți-ai cerut scuze, că trebuia să faci chestia asta, să-ți ceri scuze. Dar scuzele nu ajută. Gândește-te că prin modul tău de a fi, modul tău de a face YouTube, schimbi caractere. Ce caractere schimbi tu? Caracterele copiilor. Care aceste caractere o să crească cu un defect. Pentru că copiii, cum se cresc de mici, așa îi ai. Și gândește-te că nu părinții lor sunt de vină că copiilor se uită pe YouTube la toți nebunii ca tine colo, la toți nebunii ca tine, nu-și devină părinții, că părinții copiilor nu știu ce fac ei pe YouTube sau pe alte platforme. Ei nu știu. Și vine unul ca tine și le distruge copilul. Treziți-vă, oameni buni, treziți-vă că e rău. E rău. Bro, nu spui așa ceva niciodată. Gândiți-vă, fraților, că ar fi copilul vostru, că ar fi, bă, și voi ăștia care aruncați cu hate, care o să veniți și o să spuneți, bă, că Cristi Neamțu așa, că te iei de colo. Bă, gândește-te, bă, că poate ai o soră, mă, și că unul ca ăsta ar spune că ar așa pe sorta. Păi tu ce, l-ai lăsat? Îi spune, da, bă, da, hai, iau așa. Că ești YouTuber, că ești vedetă, că ia, mă. Bă, nu așa, mă. Bă, oameni buni, gândiți-vă că de-aia aveți capul pe umeri. Majoritatea l-aveți degeaba. Majoritatea sunteți prăjiți. Ca omul ăsta, care îl văd în clipul ăsta. Ăsta nu e un om normal. Degeaba stai tu să faci, te rogi sau treziți-vă la realitate și realizați, pentru că viața e așa cum ți-o faci tu. Și dacă copilul tău își face viața cum aude pe YouTube sau pe la TV și vede oameni ca ăsta, ca maimuțuiul ăsta, bă, nu e bine. Ai ajuns și tu aproape la 1.000.000 de abonați și na, care e chestia? Crezi că poți să spui ce vrei tu pe YouTube? Crezi că poți să faci ce vrei tu? Omule, trezește-te că ai o vârstă. Ai o femeie lângă tine, bă. Poate o să ai un copil și va fi o fetiță. Și o să ia unul ca tine și o să-și bată joc de ea, mă. Cum te-ai simți, mă? Cum o să fie sufletul tău, mă, omule? Bă, hai de capul, nu credeți-mă că nici vorbe nu am. Chestia asta pe mine m-a marcat într-un fel sau altul. Deci așa ceva nu se face. Așa ceva nu există și așa ceva n-ar trebui făcut vreodată. Opriți-vă din a vă uita la măscăriți de genul ăsta care vă distrug viața și la rândul vostru părinților, despre părinți vreau să vorbesc și despre părinți. Părinților. Poate că aveți copii, fetițe, nu contează. Gândiți-vă că pe YouTube sunt
astfel de oameni, ca omul ăsta, care n-au pic de creier în cap. Oameni ca ăsta care nu știu ce înseamnă să lucreze, să muncească, să facă nimic în viață, decât să stea așa în scaun la calculator, ei să facă clipuri, să facă bani. Că așa au fost învățați. Dar și chestia asta cu YouTube-ul nu o să țină o viață. Tot la muncă trebuie să ajungi. Și tu cum o să te duci la muncă? Cu creierul făcut pilaf. Că nu o să poți toată viața să stai în scaun și să faci YouTube. Băi, treziți-vă la realitate. Cam atât a fost și cu episodul pe noaptea de azi. Nu am ce să spun mai multe. Am mai multe de fapt de spus, dar nu sunt cuvinte bune, sunt de rău și credeți-mă că nu vreau să spun chestii urâte pe la ora asta, mai ales despre oameni ca ăsta care n-aș da doi bani. Părerea mea e, aveți grijă oamenilor unde vă uitați și voi copiilor totodată.